Bună ziua și bine v-am găsit la primul episod din Casa Teddy. De ce Casa Teddy? De asta. Ce este Casa Teddy? Casa Teddy este o casă pe structură clasică, beton armat și cărămidă de 30, cărămidă eficientă termic, o casă pe care îmi doresc să o construiesc la standard de NZEB. După cum puteți vedea, casa se află deja la nivelul plăcii de peste parter, urmează să o turnăm în aproximativ 2 săptămâni, dar asta va face obiectul episodului 2. Astăzi o să vorbim despre fundație, care au fost pașii de realizare, bineînțeles conform normativului în vigoare și ce am făcut noi pentru a face casa cât mai eficientă energetic încă din faza de fundație. Vorbim de o casă P+1, 160 de metri pătrați utili, 4 dormitoare, living plus bucătărie, 3 băi și cameră tehnică. Și după cum spuneam, astăzi ne focusăm pe fundație. Fundația acestei case are aproximativ 180 de metri pătrați. Cei 180 de metri pătrați includ și terasa care este în L și merge până în spate, terasa care are aproximativ 40 de metri pătrați. Și mai avem pe partea opusă garajul, care la fel a necesitat fundație, pentru că deasupra lui va fi o terasă. Cu o zi înainte de începerea lucrărilor am stabilit împreună cu un topograf unde vor fi colțurile fundației, asta pentru a evita o așezare greșită pe lot. Iar mai apoi, în următoarea dimineață, am trasat limitele fundației și am început săpătura generală. Săpătura generală a durat o zi și a fost necesară pentru a putea mai apoi să hidroizolăm și să izolăm fundația cu ușurință. Vedeți în centrul săpăturii și un laser care ne-a ajutat să păstrăm planeitatea acestei săpături, asta pentru că terenul nu a fost perfect drept atunci când am început lucrările. Din păcate, au urmat mai apoi multe zile ploioase, iar săpătura noastră a fost afectată. Am fost nevoiți să intervenim și să curățăm mălul, ceea ce a crescut adâncimea cu aproximativ 10 cm. Și bineînțeles, asta a venit și cu un cost extra. Dar așa este în șantier, apar neprevăzute, vremea nu poate fi ceva ce poți controla. Am trecut mai apoi la săpăturile pentru axele fundației, operațiune care a durat aproximativ o zi. Adâncimea șanțurilor a fost de aproximativ 70 de cm. După ce am terminat săpătura pentru axele fundației, am eliberat terenul, am mutat pământul în altă parte, pământ pe care urmează să-l folosim pentru a ne ridica cu curtea. Și cam așa arăta săpătura noastră înainte de a turna egalizarea. Deja puteam să-mi imaginez compartimentarea casei și cum va arăta aceasta. Spre finalul zilei respective a avut loc și prima turnare, primul moment important din șantier. Am turnat egalizarea, aproximativ 30 de centimetri de beton B200, 30 de centimetri pentru că, așa cum povesteam mai devreme, am fost nevoiți să curățăm mălul, ceea ce a crescut adâncimea totală a fundației. Costul betonului pentru egalizare a fost de aproximativ 3500 de euro și am depășit estimarea din deviz cu aproximativ 1000 de euro, tot din cauza faptului că a trebuit să ne ducem cu săpătura mai jos și astfel stratul de beton pe care l-am turnat pentru egalizare a fost mai gros, mai înalt. Următorul pas a fost talpa fundației, care a fost armată așa cum se poate vedea și în imagini. Fierul l-am cumpărat deja fasonat, iar mai apoi l-am legat și l-am pus pe poziții pe șantier. Din păcate am avut parte de foarte multe ploi, ceea ce a îngreunat lucrările și a dus la o întârziere de aproximativ 2 săptămâni. Este important să menționez că armătura a fost coborâtă în șanțuri doar în dimineața de dinainte a turnării betonului și că înainte de a o lăsa în șanțuri am pus sub aceasta acești puricei, cum sunt numiți în limbaj popular, pentru a permite betonului să intre sub armătură. Au ajuns mai apoi și cifele și am început să turnăm. De data aceasta am folosit B250, au intrat aproximativ 5 cife, iar costul a fost puțin peste 4000 de euro. Cam așa a arătat talpa fundației la finalul turnării și lucrurile încep deja să prindă contur din punctul meu de vedere. În următorul pas am efectuat cofrajul pentru elevația fundației, a durat aproximativ o săptămână, noi am folosit panouri tip DOCA, iar costul a fost de aproximativ 7000 de lei pentru panouri plus accesorii. Recomand utilizarea lor, chiar dacă este puțin mai scump, rezultatul este, din ce am înțeles, cel puțin mult mai bun.
Și a venit din nou ziua turnării. De data aceasta am folosit beton B350, au intrat aproximativ 4 cife, costul a fost de aproximativ 3.000-3.500 de euro. De această dată, bineînțeles că am și vibrat betonul foarte bine pentru a asigura o structură densă și uniformă, eliminând astfel bulele de aer și golurile din amestec. Prin vibrare, practic, betonul este mult mai rezistent și durabil. În acest pas este foarte important să lăsați și găuri pentru canalizare, apă, curent și pentru orice altceva aveți nevoie. Noi am mers pe varianta clasică de țeavă în țeavă, practic pentru canalizare am folosit o țeavă de 160, iar pentru apă una de 50, însă există soluții mult mai bune și mai profesionale cu manșon cauciucat pe care v-aș recomanda să le folosiți. Noi, din cauza timpului, pentru că eram întârziere, am mers pe varianta clasică în această situație. După ce am decofrat elevația fundației și am lăsat betonul să se usuce câteva zile, am început hidroizolarea acesteia, practic următoarea etapă. Hidroizolația am aplicat-o în 2 straturi. Primul strat l-am aplicat cu binineaua, am lăsat să se usuce bine timp de 24 de ore, iar mai apoi am trecut la următorul strat pe care l-am aplicat cu gletiera, iar în acest pas am lipit și polistirenul extrudat de 10, practic am făcut 2 operațiuni într-una, economisind astfel timp și bani. Am continuat procesul în acest fel până când am izolat toată fundația. Am folosit 10 cm de polistiren extrudat la exterior și 10 cm de polistiren extrudat la interior. Am folosit și spumă specială pentru polistiren, pentru a închide cât mai hermetic fundația și am acordat o atenție ridicată punților termice. Am urcat cu polistirenul mai sus între terasă sau garaj și casă, urmând ca mai apoi pardoseala pe care o să o avem la nivelul terasei să fie complet separată de cea pe care o să o avem la nivelul casei. De asemenea, tot din rațiuni ce țin de eficiența termică, am aplicat o placă de polistiren și pe pereții elevației de la terasă și de la garaj. Am trecut mai apoi la aplicarea membranei cu crampoane pentru a proteja polistirenul. Membrana am aplicat-o cu crampoanele spre exterior în interiorul fundației și spre interior pe exteriorul fundației, iar mai apoi, bineînțeles, am început să reumplem fundația cu pământul pe care l-am scos inițial atunci când am început săpăturile. Pământul trebuie, bineînțeles, bine compactat. Știu că este un pas uzual, dar țin să menționez acest lucru pentru că este foarte important. Dacă nu este bine compactat, acesta se lasă și în timp poate fi afectată pardoseala, placa de la cota 0. După ce am terminat de compactat pământul, am trecut la adăugarea pietrișului, pietriș care are rol de rupere a capilarității. Pe acesta l-am adăugat în fundație până la cota minus 10 în cazul teraselor și garajului și până la cota minus 30 în cazul casei, pentru a putea mai apoi să adăugăm cei 20 de cm de polistiren sub pardoseală. Polistiren pe care noi am optat să-l adăugăm în 2 straturi de câte 10 cm. În felul acesta am eliminat rosturile și, bineînțeles, la nevoie, tot am folosit spumă specială pentru polistiren, pentru a avea o etanșeitate cât mai bună. Tot în acest moment al lucrărilor ar trebui să vă asigurați că țevile de la canalizare și scurgere sunt pe poziții. Dacă în cazul curentului și alimentării cu apă lucrările pot avea loc după turnarea pardoselii, în cazul canalizării acestea trebuie făcute înainte. În ziua următoare am realizat cofrajul pentru pardoseală, am adăugat folia pentru a limita scurgerea betonului, iar mai apoi am armat pardoseala cu plasă sudată și cu distanțieri. Distanțierii au rolul de a menține plasa de armare la înălțimea corectă și de a asigura acoperirea necesară cu beton deasupra și de desubt. Și uite, așa am ajuns și la ultima etapă din realizarea fundației după aproximativ 2 luni. Vorbim despre turnarea plăcii de la cota 0 sau despre pardoseală, unde de această dată am folosit beton B400, au intrat undeva la 2,5 cifre 3 și costul a fost aproximativ 2800 de euro. Bineînțeles, și de această dată betonul a fost foarte bine vibrat, astfel încât să nu apară bule de aer, să fie cât mai omogen și să se așeze bine în cofraj.
Ulterior am și nivelat betonul folosind o riglă din lemn pentru a avea o suprafață plană și compactă. Această operațiune n-ar trebui să înlocuiască vibrarea betonului, ci să se facă în completarea acesteia. Cam așa arăta fundația și pardoseala la câteva ore după turnarea betonului și pentru că costurile legate de beton vi le-am transmis la fiecare etapă, aș vrea să vă povestesc puțin și despre costurile asociate fierului fasonat și celorlalte materiale pe care le-am folosit. În această fundație au intrat 8,5 tone de fier fasonat, costul acestuia fiind de 7.000 de euro, undeva la 400 de metri de polistiren extrudat de 10, costul per metru fiind de 50 de lei, deci undeva la 4.000 de euro, și aproximativ 25 de găleți de hidroizolație bituminoasă de 25 de kg, la prețul de aproximativ 400 de lei per găleată, asta însemnând 2.000 de euro. Bineînțeles, acestea sunt doar costurile mari, pe lângă acestea au fost multe alte costuri plus manopera, dar o să vă spun la finalul acestui clip totalul. Cât a durat fundația? Ei bine, a durat undeva la 2 luni. Am avut noroc de vreme bună și de multă bogăție. A plouat constant. În anumite săptămâni a plouat în fiecare zi, ceea ce a dus la o întârziere, dar totul e bine că se termină cu bine. Fundația este gata, este într-o stare foarte bună, este bine hidroizolată, bine izolată, foarte bine armată și cam aceștia sunt pașii pe care am trecut în realizarea fundației. Eu sunt foarte mulțumit de ce a ieșit, cu bune, cu rele, cu ploi, cu dificultăți, cu stres. Acest video nu este despre a învăța pe cineva cum să facă ceva, este doar o experiență împărtășită, o experiență pe care eu cred că o puteți folosi și voi, fie ca exemplu pozitiv, fie ca exemplu negativ, asta decideți voi. Bine, dar spune-ne care a fost costul, că vine noaptea. Ei bine, a venit noaptea, am rămas fără baterie la cameră, a început și să plouă, aparent este mult mai dificil să faci conținut decât mă așteptam. Dar este ok, suntem aici să învățăm, eu să învăț cum să fac treaba asta mai bine, cum să fac un conținut de o calitate mai bună, mai explicativ, mai calitativ, iar voi sper din tot sufletul să învățați măcar puțin din experiențele pe care le avem noi pe șantier. Costul total a fost de 32.000 de euro, asta include tot, manoperă, transport, utilaje, materiale, absolut tot. Nu știu dacă vi se pare un cost mic, nu știu dacă vi se pare un cost mare, atât a ajuns. Cam asta a fost pentru astăzi. Ne vedem data viitoare cu baterie 100% la cameră și poate cu ceva mai puține emoții. Pa!